Suntem undeva lângă Barcelona, e 14 ianuarie. S-a mai oprit vântul puțin când am ajuns aici, bătea un vânt foarte tare. Și am venit să testăm una dintre cele mai interesante mașini de familie de anul acesta, anul 2024. Da, am venit până la Barcelona să testez o mașină făcută la mine acasă la Craiova. Dar aici este lansarea internațională, toți jurnaliștii din Europa o să vină să o testeze în zilele următoare. Noi fiind țara care o produce, avem primul slot, să spunem așa, suntem primii, noul Ford Courier. Mai mare decât vechiul Ford Courier, în două versiuni. Tourneo de familie, și o să vedem de ce asta este o mașină de familie excelentă, și versiunea de marfă, Transit Courier. Și o să încerc să vi le arăt pe amândouă în acest clip. Am 2 zile, am toate mașinile disponibile în toate configurațiile. O să încerc să vi le arăt pe cele mai frumoase. Nu mai lungim, vă mulțumesc că vă uitați la acest canal și fără voi, dacă voi nu vă uitați și nu vă abonați, atunci eu nu pot să mă duc în astfel de deplasări să vă arăt astfel de mașini în premieră. Așa că vă rog, dacă n-ați făcut-o deja, să vă abonați la micul nostru canal, să creștem și noi, poate facem 100.000 de abonați anul acesta. Hai să bem niște agua și să vă arătăm Ford Tourneo Courier. Dar înainte de toate, hai să vă învăț cum să vă faceți RCA în doar 2 minute. Intrați în App Store sau în Play Store, downloadați aplicația Bolo. Cu ajutorul camerei foto și a aplicației, scanați datele voastre și ale mașinii, merge și la persoane juridice. Dacă vreți, puteți să introduceți datele manual, dar e mult mai simplu să scanezi. Primești oferte foarte bune ca și preț, printre cele mai bune, dacă nu chiar cele mai bune din piață. Și apoi plătești foarte simplu cu card, cu Apple Pay sau cu Google Pay. De când s-a inventat Apple Pay, eu nu mai așa plătesc. Deci, simplu, în 2 minute ai RCA la cel mai bun preț cu Bolo. Peisajul este absolut superb, noul Ford Courier. În 2022 am fost în Turcia, la Ford Otosan, acolo unde a fost proiectată. Bine, a fost proiectată jumătate în România, jumătate în Turcia, dar era acoperită cu o prelată și mi-am putut da seama de câteva elemente de design încă de atunci. Ce este Fordul Courier? Deci față de generația trecută a crescut. Este o mașină din clasa compactă, dar care împarte platforma cu Puma, Fiesta, EcoSport, platforma de clasă B. Cu toate astea, mașina măsoară aproape 4,4 m și poate fi încadrată în clasa compactă, zic eu, pentru că asta nu mai este mașină de clasă mică în niciun caz. Deci nu știu cum se vede pe cameră, dar asta nu e mașină de clasă mică. Concurează cu Docker, care nu se mai fabrică, cu Docker Van, cu Logi. Este o mașină de familie cu aspecte de suvuleț, așa. Deci împarte platforma cu celelalte modele Ford care au fost fabricate și ele în România și față de vechiul Ford Courier este mult mai mare și are aspecte, trăsături de SUV. O să intrăm în detalii, dar acum am vrut doar să facem așa un mic tur în jurul mașinii ca să vedeți cum arată. Probabil ați văzut, hai să spunem așa, un străbunic al acestei mașini aici, cu bagaj. E efectiv o casă, oamenii locuiesc în această mașină. Și acolo mai este încă o versiune, tot jurnaliști români, Bogdan Mirică de la Digi cu versiunea Active, versiunea de top, să spunem așa. Eu am o versiune Titanium intermediară, să-i spunem așa. Începem cu prețurile. Dacă Dacia Duster începe de la 18.800 de euro cu TVA inclus în România și Courierul are un preț cam pe acolo. Însă, tot pentru versiunea de 1 litru, tot o să decai exact ca la Duster, doar că nu are GPL. 18.445 de euro este prețul de plecare, un preț special de lansare pentru versiunea Transit Courier, versiunea de marfă, care vine cu toate cele 3 motorizările. Tourneo vine doar cu o singură motorizare, versiunea de pasageri. Deci 18.445, din ce am văzut eu, prețul de listă pe configurator pentru versiunea asta de pasageri e 23.000, însă e un preț tot așa de listă cu TVA, dar nu include promoția de lansare dacă există. Deci Ford, după cum știți, obișnuiește să mai dea ceva discounturi, ba de lansare, ba discounturi când te duci la dealer. Deci 23 de aici se pleacă, dar mai poate scădea cu rabla sau cu alte discounturi de la dealer. Deci e posibil să o luați chiar sub 20.000.
cred. Versiunea de marfă, fiind versiunea de marfă, nu poți să iei cu rabla, deci rămâne 18.445. Garanția este de 3 ani, 100.000 de kilometri, însă prin garanția extinsă Ford Protect poți să te duci până la 5 ani, 200.000 sau 7 ani, 150.000 de kilometri și nici nu costă 1.000 e până într-o 1.000 de euro. Și eu zic că merită dacă vrei să o ții mai mult de perioada inițială de garanție de 3 ani. Arătăm întâi farurile, luminile ca de obicei, lumini de zi cu LED, halogen, fază lungă, fază scurtă și far de ceață bec incandescent. Pe partea cealaltă avem semnalizarea care este cu LED și arată bine și evident aceleași faruri. Și acum știu că toată lumea a trecut la LED-uri, acum nu știu de ce cei de la Ford au ales să pună halogen și să nu pună LED pe acest model, mai ales având în vedere că pe Puma avem LED și pe alte modele Ford avem LED. Însă trebuie să țineți minte că există și o versiune utilitară a acestei mașini. Costurile de rulare mici contează. În mediul urban, mașinile astea micuțe tind să fie lovite și atunci un far cu halogen este mai ieftin decât unul cu LED. Observăm că avem tradiționale lumini laterale pe aripă, nu avem pe oglindă. Bănuiesc eu că din aceleași considerente. Adică în oraș, mai ales curierii vor lovi oglinzile și atunci e mai ieftin să repari sau să înlocuiești o oglindă fără lumină decât una cu. Și atunci această lumină este mai puțin expusă decât dacă ar fi pusă pe oglindă. În spate nicio surpriză, avem doar bec peste tot. Nu ai nevoie de complicații la o mașină de muncă, să spunem așa. Al treilea stop de frână este într-adevăr cu LED și lângă el este spălătorul pentru lunetă. Iată și noua emblemă Ford de culoare albă. Cum vi se pare aspectul acestei mașini? Grila destul de mare, destul de dreaptă. Ca să faci o grilă din asta dreaptă e mult mai simplu decât să faci una complicată. Da? Și observăm că ea este plină până la nivelul emblemei, până aici, și abia pe aici intră aer, pentru că nu ai nevoie de foarte mult aer, adică nu aveai de ce să pui o grilă deschisă peste tot, stricai aerodinamica degeaba. Senzorii de parcare, cei spate vin în standard, radarul frontal vine standard, deci astea sunt cei față care nu vin în standard, sunt opționali, și radarul care vine în standard și niște prize de aer reale pentru aerodinamică, pentru că avem o suprafață frontală destul de dreaptă, dar cumva sculptată așa pe margini. Și nu cred că aici avem doar rol estetic, este și rol aerodinamic. De la versiunile Titanium în sus avem această dungă cromată. Trendul nu are, Titanium-ul are, Active-ul îl are, iar pe versiunea de marfă avem Active Trend, Limited este versiunea corespondentă a lui Titanium și avem și o versiune de bază pe versiunea de marfă. Deci avem o versiune standard în plus la asta. Capota în sine este și ea frumos desenată, decupată într-o mașină cu caracter utilitar. Eu zic că arată destul de binișor. Acum aștept și părerea voastră în comentarii, pentru că gusturile sunt subiective. Fiind construită pe aceeași platformă pe cum Puma sau Fiesta sau EcoSport, nu sunt mari diferențe la capitolul mecanic, să-i spunem așa, adică tot motor transversal, tot suspensie față McPherson, avem punte pe spate, nu există versiune cu tracțiune integrală, cel puțin nu acum, nu au fost ele declarate. Acestea sunt frânele, cei de la Ford spun 381 de mm, dar cred că a fost o greșeală de tipar, cred că sunt 281 de mm, că 380 are BMW M3 și astea nu sunt frâne de BMW M3, ventilate pe față și știu că va crea controverse. Avem tamburi pe spate, dar deja am văzut mașini mult mai scumpe cu tamburi, în special cele electrice, Daciile, toate au tamburi și sunt foarte multe Forduri Puma cu tamburi care au fost cumpărate de către clienți din toată Europa, Puma fiind cel mai vândut Ford din Europa. Deci, aparent, pentru clienți nu contează așa mult acest lucru. Tamburii sunt oarecum mai eficienți la prima frânare, dar dacă frânezi mult, des și tare, atunci eficacitatea lor va scădea din cauza faptului că se încing. Dar, din punct de vedere al costurilor de producție și operare și al longevității, sunt oarecum mai bune. Acum, da, o fi fost o metodă de cost-cutting, n-am de unde să știu, dar farurile cu halogen, becul pus acolo, becurile pe spate și tamburii, toate astea vor duce la costuri
de exploatare pe termen lung ceva mai scăzute. Acum, trebuie să vezi și părțile bune și părțile rele dintr-un lucru. Pentru o mașină care cântărește 1500 de kg la gol, cam atât cântăresc toate. Deci în jurul valorii de 1500, chit că vorbim de marfă, chit că vorbim de pasageri, chit că vorbim de diesel, de benzină sau de manuală sau automată, toate cântăresc în jurul valorii de 1500 de kg. Asta e 1517 în varianta benzină manuală. Mi-aduc aminte că am intrat în fabrica Ford acum mulți ani, că doar ce începuse producția la EcoSport, cred. Și am văzut, începuse producția ceva timp la EcoSport și fiecare echipare avea alt tip de jantă. Momentan, jantele pe 17 sunt singurele pe care am apucat să le văd la acest model. Au Goodyear Efficient Grip 215/55/17, sunt cele mai mari jante pe care le pot spune. Made in Poland. Da, deci ele vin din Polonia până în România, deși și noi avem niște fabrici de anvelope, în special Pirelli la Slatina, dar cei de la Ford au ales să lucreze cu Goodyear în cazul de față. Goodyear Efficient Grip, niște anvelope bune și sunt din gama Efficient Grip, adică din gama cu rezistență redusă la înaintare, pentru un consum de carburant și o rezistență la înaintare scăzute. Apropo, jantele au căpăcele cu emblema Ford neagră. E un detaliu minuscul, dar trebuie menționat. 15 inch dimensiunea minimă la jante, 17 este cea maximă, deci nici anvelopele nu vor fi scumpe și nici confortul nu va fi afectat din acest punct de vedere. Garda la sol 17 cm, nu este o gardă la sol deloc rea, este 170 mm la pasageri, 169 mm la marfă, nu este o gardă la sol deloc mică, ba chiar e una foarte bună și asta îi dă aspectul de SUV. Aș zice eu un pic de Land Rover Defender al acestei mașini și mai un detaliu interesant, pentru o mașină de acest gabarit, adică 4,34 m, avem și un diametru de bracaj de 10,7 metri, unul foarte util, mai ales în mediul urban. Deci se vede că mașina asta a fost gândită și pentru funcția asta de curierat urban și așa mai departe. Deși asta de față se potrivește mai bine situațiilor în care mergem în vacanță. Dar 10,7 metri e o valoare foarte bună pentru dita mai bărcăloaia. Și dacă nu știți ce înseamnă 4,34 m, e cât Duster-ul nou. Și o surpriză plăcută este contraaripa protejată de niște pâslă, care are și rolul de antifonare. Nu mi-aduc aminte bine, dar cred că versiunea de marfă nu are. Pe față, în schimb, avem plastic normal, da? Deci era de așteptat, dar pâsla în spate este o surpriză plăcută. Bine, e un model familial până la urmă, e normal să aibă. Și mai avem aici niște apărătoare de noroi care, eu nu cred că sunt neapărat apărătoare de noroi, cât sunt pentru aerodinamică. Pentru că pe aici, da, intră aerul pentru a răci frânele. Deci nu cred că e neapărat de noroi, cât este de aerodinamică. Acestea sunt și ștergătoarele, niște ștergătoare destul de simple și cred eu ușor de înlocuit. Nu le poți ridica dacă ele nu sunt puse în poziția lor de schimbat sau de ridicat, care este aceasta. Altfel, dacă ele sunt puse acolo și tragi de ele, zgârii vopseaua de la capotă. Avem emblema Soundscreen, ceea ce înseamnă că avem un parbriz, pe lângă faptul că este încălzit și, ia uitați aici, este dublu laminat. Asta înseamnă Soundscreen, înseamnă că este dublu laminat și absorbe anumite zgomote de rulare, de vânt, vibrații și așa mai departe. Ce-i drept, nu cred că este standard acest parbriz, în niciun caz nu cred că vine în standard pe versiunea, cel puțin pe versiunea de marfă în standard, dar s-ar putea să coste ceva la schimbare, așa că faceți-vă casco. Dacă vedeți un curier cu montantul negru și cu, de fapt, toți montanți sunt ăștia negre, țineți minte că avem de-a face cu un colant pentru a ascunde un pic masivitatea și trebuie să recunosc că Active-ul lui Mirica arată chiar foarte bine pentru că are și plafonul în două nuanțe. Dacă tot suntem la capitolul Active, pe lângă elementele de plastic negru mai avem și acele protecții în bara față și bara spate. Asta este cheia. Este o cheie de Ford american, să-i spunem așa, pentru că aceeași cheie o găsim la Ranger și la Mustang. Nu avem cheia aia mică de Ford de Puma, cu cheie fizică, dacă vreți așa ceva, și cu niște butoane interesante. Descuiere, încuiere și portbagaj.
doar că nu arată portbagajul, ci arată lateralul. Și o să vedem ce face fiecare buton în parte. De fapt, o să vedem ce putem să facem cu cheia la mașina asta, pentru că închidem și avem oglinzi rabatabile electric. Nu cred că vin în standard la versiunea de marfă. Evident, descuiere. Hai să vedem dacă coboară geamurile. Coboară cele față. Interesant. Ok. Hai să vedem dacă urcă. Urcă doar cele față. Nu funcționează la cele spate. Asta este un detaliu foarte interesant, pentru că, evident, având uși glisante, avem alt tip de conector. Bun, am încuiat mașina și acum, o dată, nu? Da, trebuie de 2 ori pentru portbagaj. Dacă mergem la portbagaj, sperăm că se vede pe cameră, se vede, se deschide. Asta e un lucru foarte bun. Însă, ia să vedem dacă din portbagaj nu se deschid din butonul de portbagaj, nu se deschide ușa față, dar se deschid ușile glisante, pentru că la versiunea de marfă în portbagaj intri și prin lateral și atunci, țara, ușile spate se deschid din butonul de portbagaj. Asta ca să țineți minte. Rămânem la acest unghi. Sper că mă văd și eu, sper să nu fiu prea micuț. Și hai să vedem. Avem impuls la geamurile față cu protecție, însă în spate nu avem protecție și nici impuls. Deci se vede că acest model are și niște rădăcini utilitare, pentru că în spate nu au pus protecție. Vreau să vă arăt ceva rapid de tot. Dacă opresc motorul, avem grafica cu turneo și aici intervine acest conflict între marketing și caroserie, pentru că atât în stânga și în dreapta pe stickere scrie curier, nu scrie turneo curier sau transit curier, scrie curier. Ăsta este modelul. Și atunci mă enervează pe mine că pe spate scrie turneo și la celălalt scrie transit. De fapt, la ăla s-ar putea să scrie transit curier cu totul. Ei bine, Ford are o mică problemă în denumirea modelelor sale, pentru că avem Transit Tourneo Courier, Transit Tourneo Connect, care e un pic mai mare și e bazat pe Volkswagen Caddy. L-ați văzut la mine pe canal. Dacă nu l-ați văzut, vă invit să urmăriți. Transit Tourneo Custom, care este mai mare. L-am prezentat tot eu pe YouTube în premieră națională. Vă invit să îl vedeți. Și Transitul normal. De ce nu le-au numit direct Transit, Custom, Connect și Courier direct? Și atunci mai scăpau de o grijă. Așa, toate modelele care au și un corespondent utilitar trebuie să fie Transit Tourneo, Tourneo Custom, Tourneo Connect, Tourneo Courier. Și atunci te încurci un pic în ele. Trebuie să fie curier direct. Bă, ăsta e curier. Ca să-i mulțumim și pe alții, hai să vedem cum se aude o mașină făcută la Craiova. Nu l-am pe Nelu Ciocănelu la mine astăzi, nu m-ar fi lăsat în aeroport cu Nelu Ciocănelu, dar hai să vedem. Material tare, aici avem un pic de textil, un mic buzunărel, da? Cam așa se aude dacă dai în el. Bine, apa zdrângăne. Da, cam așa este, da, cam așa. Dacă apeși tare pe ea, să nu zică lumea că, bă, doar o lăudăm și atâta. Apropo, chestia asta am văzut-o și la alte modele Ford și nu mai cred. Pentru a-i ascunde un pic din masivitate, i-au făcut acest Hofmeister King, între ghilimele. Și o surpriză plăcută, nu știu dacă s-a văzut atunci când am prezentat geamurile, ele coboară de tot, atât în față cât și în spate. Da, comenzile pentru oglinzi, pentru geamuri, avem blocarea oglinzilor în spate pentru copii, să nu se blocheze, și evident geamuri față-spate și mânerul de deschidere, plus funcția de blocare uși aici, manuală, în față. Da? Nu știu dacă avem child lock, nu m-am uitat încă, o să vedem împreună. Și apropo de numele de curier, Ford îl folosește din 1952, deci nu e un nume nou în gama Ford. Puteau să-l folosească drept Ford Courier. Ford Courier de marfă, Ford Courier de persoane, da, nu au vrut ei Transit și Tourneo. Au fost mai multe versiuni. În anii 70, pe exemplu, erau versiuni bazate pe Mazda. În anii 90-2000 au fost versiuni bazate pe Ford Fiesta. Știți voi cum era și Opel Combo bazat pe Opel Corsa. Simplu ca bună ziua. Și acum
avem modele de sine stătătoare, ultimele două generații, 2014 și 2024, au fost modele, sau 2013 pe acolo, au fost modele de sine stătătoare bazate pe platforme Ford deja existente. În cazul de față, Puma Fiesta segment B, dar asta e clar C. Și asta nu e o mașină deloc mică. Gândiți-vă că are 1,82 m înălțime, e înaltă, 1,82 m fără barele alea longitudinale și 1,80 m lățime, e mai înaltă decât este lată mașinuța asta. Da, ampatament 2,70 m, cu ampatament de compactă. Ia, ce vine? Vreți să vedeți? Da, i30N, iată. Drumul ăsta este demențial. Aici am filmat și Peugeot 408, dar nu știu dacă pe drumul ăsta am făcut proba de condus. Și este un drum destinat pasionaților. Ia să vedem ce prindem. RSQ3. Da, era RS3, știu. Nu RSQ3, RS3. Am mai spus-o, poate mă repet. Dacă mă repet, îmi cer scuze. Între un SUV cu tracțiune față și genul ăsta de mașină, pentru familie, asta este mai bună din toate punctele de vedere. Spațiu, portbagaj, mod de acces în spate. Deci, pe lângă faptul că nu mai dai cu ușa în parcări, da? Ai și o intrare foarte simplă, ai și un prag aici pentru copii dacă au nevoie să se suie pe un anumit prag. Dacă aveți o mașină cu astfel de uși și ați mers cu ea mai mult timp, vă rog frumos, spuneți-mi în comentarii dacă există dezavantaje. Dacă ușa se strică, dacă, nu știu, se zgârie ceva, dacă sunt anumite elemente care sunt sensibile, nu știu, cum ar fi opritorul ăsta, amortizorul ăsta aici când o închizi, dacă cum ar fi conectorul ăsta, da, pentru geamul electric și închiderea centralizată. Dacă este ceva care ar putea constitui un dezavantaj, că vin copiii și pun piciorul pe asta, unde n-ai voie să pui piciorul, că scade rigiditatea torsională a mașinii, dar nu cred că ar avea de ce să scadă cu o astfel de ușă. Dați-mi un exemplu de dezavantaj la o astfel de ușă. Sincer, chiar vreau să știu, adică nu zic gen, hai băi, dați-mi voi. Nu, chiar vreau să știu dacă există dezavantaje la astfel de uși. Apropo, probabil ați auzit bingo. Am telefonul încărcat în mașină. În momentul în care deschizi ușa, mașina pornește automat încărcarea USB-urilor. Asta e un detaliu drăguț. După un timp, evident, se oprește, tai alimentarea ca să nu consume bateria. Cred că am găsit un dezavantaj. Nu poți să bagi benzină când e ușa deschisă. Trebuie să ieși pe partea cealaltă. Da. Deci, nasol. Aici este ceaiul locul cu cheie manuală. Se poate închide foarte, foarte ușor. Evident că atunci când pornești mașina și ai ușile încuiate, nu o să poată copilul să deschidă ușa din spate. Însă, dacă vrei să ai ceaiul loc să nu deschidă nici când ușa spate, atunci poți să închizi la ceaiul loc după aceea. O să arătăm restul ușii când ajungem la interior. Nu e cazul acum. Și acesta este spatele. Da. Ai o ieșire mică acolo. Nu știu dacă au făcut-o neapărat ca să fie eleron sau dacă au avut nevoie de un loc unde să pună stropitoarea, dar are și rol aerodinamic acest lucru. Are și rol aerodinamic. Haionul, de fapt luneta, este imensă, cu dezaburire specială pentru ștergătorul acesta. Se vede aici, nu știu cât de bine se vede, dar se poate vedea cu ochiul liber. Emblema Ford, Tourneo, nu sunt eu de acord cu chestia asta, trebuia să pună curier. Camera de marș arier, ia uite-o. Număr de matriculare găurit așa, stil nemțesc și senzori de parcare spate care vin în standard. Dar hai să vă arăt o surpriză plăcută. Uitați, avem o roată de rezervă temporară, da, exact lângă țeava de eșapament. Și se vede acolo puntea spate, toată suspensia și se mai văd apărătoarele de noroi. De fapt e contra aripa aia de pâslă, care zic eu că are și rol de apărător de noroi. Nu știu cât de mult, dar de cât deloc eu zic că are. Hai să trecem la portbagaj, cu toate bagajele noastre. Că na, noi suntem oameni care au treabă cu această mașină și oamenii care au treabă au și bagaje. Cu ce să începem? Hai să începem cu volumul. 1188 de litri în versiunea asta standard. Dacă prezentăm și versiunea de marfă, o să arătăm și acolo.
O să intercalăm bapici, bapicolo și se poate ajunge la 2126 de litri, cred, de portbagaj. Dar o să rabatăm și macheta un pic mai târziu. Copertina asta e un pic imensă, dar dacă nu vrei să-ți fure oamenii bagajele, să nu le vadă, ai nevoie de o copertină mare. Ce îmi place la portbagaj este că e bine compartimentat, e o cutie. Efectiv este o cutie, margine de încărcare plană, o mochetă surprinzător de moale. V-aș invita să vedeți cât de moale este. Aici, dacă vrei să ajungi la roata de rezervă, de aici se deșurubează roata de rezervă, sau mă rog, se deșurubează, uite, se vede, da? Deșurubezi de aici frumos și după aceea poți să dai roata în jos, te uiți în manualul utilizatorului. Puncte de ancorare, spațiu de depozitare, priză de 12V, cârlig, alt spațiu de depozitare, alt cârlig, alt spațiu de depozitare. Aici ai coș de rufe sau de lucruri murdare. Dacă făceau, dar nu cred că avea unde să facă exact ca la Puma un megabox din ăla sau cum se cheamă pentru drenaj. Dar cam asta este portbagajul. Nu ai nicio podea falsă, asta este. Și așa arată portbagajul umplut cu bagajele noastre. Am uitat de testul meu de închidere ușă culisantă la acest tip de mașină. N-a ieșit acum. La data trecută mi-a ieșit. Cât de ușor e să o închizi așa, doar împingând-o. Uite, se poate. Un picuț mai tare, nu foarte tare, dar se închide. E bună șina. Un alt dezavantaj ar putea fi ușa asta, haionul ăsta imens, pe care nu-l poți deschide chiar oriunde. Partea bună este că nu depășește 2 metri atunci când el este deschis. Mașina are 1,82, nu depășește 2 metri. Ceea ce înseamnă că poți să-l deschizi și în parcări subterane fără să ai vreo grijă că ai putea lovi. Ceea ce e ok, nu la multe mașini se întâmplă să lovești, dar unele, mai ales SUV-uri înalte, se ridică un pic prea mult și depășesc 2 metri. Dar văd că la asta nu e. Alt avantaj este că nu te plouă. Da? Poți să faci aici petrecere. Și dacă vrei să-l închizi, tragi de aici. Dar, într-adevăr, e cam greu să-l închizi din prima așa. Ia, hai să vedem dacă putem, ca pe clopot. Dacă... a mers. Uite, că a mers. Tăiem costurile, dar ia uite. Au pus aici o folie ca să nu se zgârie vopseaua, da? Au pus o folie să nu zgârie vopseaua. Bravo! Dacă erați curioși dacă luneta se deschide separat, cum se întâmplă la brecurile de la BMW, nu se deschide separat. Da? Deci este fixă. Deși era mișto să se deschidă și să poți lua chestii de pe copertină, dacă ai o geacă, o căciulă sau alte obiecte. Cam așa arată din spate de la portbagaj, dar motivul pentru care v-am adunat aici este ca să vă spun despre sistemul audio. 6 boxe și avem 2 tweetere pe montanții față, 2 boxe pe ușile față și pentru că ușile laterale au acei conectori, nu poți asculta muzică dacă ai ușile deschise cu boxele spate. Tocmai din acest motiv nu s-au pus boxe în ușile spate. Boxele spate sunt aici, pe plafon, în portbagaj. Dacă te joci cu egalizatorul, poți să faci acest sistem să sune mai mult decât decent. Deci pentru 6 boxe eu sunt mulțumit. Tot jucându-mă pe la mine am dat seama de o chestie. Dacă ai o ușă spate deschisă sau întredeschisă, împui mașina, nu se pliază oglinzile, tocmai ca să-ți dea seama, dar blochează ușile față. În schimb, nu le blochează pe cele spate și nici portbagajul. Asta ca să-ți dai seama că nu ai încuiat mașina, dar ușile față le încuie, independent de cele spate, fără să plieze. Acum, dacă am închis totul, se încuie toată mașina. Și dacă ai mașina încuiată, se deschide rezervorul. Deci poți să o alimentezi, nu are niciun fel de protecție la rezervor. Bine, că e cam greu să furi din Easy Fuel și evident decupajul pentru AdBlue. O ții 5 secunde și după aceea, dacă vrei să torni cu canistra, ai celebra pâlnie Ford. Bine, și alți producători mai au așa ceva, dar la Easy Fuel primești o pâlnie când cumperi mașina.
45 de litri de benzină rezervor, dacă alegi versiunea evident pe benzină, 44 la diesel și un rezervor de AdBlue de 13,3 litri. Dacă tot suntem aici, hai să vorbim despre consum. În funcție de motorizare, versiunea benzină 1.0 consumă între 7.1-7.4 declarat. Eu am scos 7.4 mers autostradă și drumul ăsta virajat, dar mers tare, adică chiar m-am dat la mașină și am un consum mediu de 7.4 și în urcare și mai departe. Dacă mergi constant cu ea 80, 90, 100, mașina poate să fie foarte economică. Varianta diesel consumă de la 5-7 declarat. Eu zic că dacă mergi cu dieselul gol, liniștit, atunci ai șanse să scoți consumuri foarte bune. Chiar 3-3 și ceva. Dar mă rog, asta este o poveste pentru altă zi. Mașinile astea sunt făcute să meargă cu pasageri, cu bagaje, cu marfă în ele, nu sunt făcute să meargă goale. Era frumos dacă aveam amortizor, însă la o capotă așa mică nu cred că ar fi pus, pentru că capota e ușoară și n-ai de ce să ai amortizor. Dar avem antifonare și am mai văzut două surprize plăcute. Una, bateria este Rombat, făcută la noi. Și doi, asta e de la Ford, nu știu dacă e de la România sau de la Ford Germania, încă unii 30 ani, sau de la Ford Germania, care ne-au adus mașina până aici, ne-au umplut lichid de parbriz, avem pentru 3 teste. Deci dacă mergem cu mașina asta un an, avem lichid de parbriz. Și am mai văzut asta la alte modele Ford. Ai altă cantitate de refrigerant dacă alegi un motor diferit. Cred că are legătură cu lungimea traseelor în funcție de cum e motorul pus. Altfel nu-mi dau seama de ce. Dacă știe cineva o explicație mai logică, să-mi spună și mie în comentarii, vă rog frumos. Când o să aveți ocazia să vedeți mașina, e deja în showroom, deja unii clienți și-au primit mașinile înainte ca noi să le testăm și foarte bine, dacă este să mă întrebați pe mine, pentru că producția Ford a început, producția mașinii la fabrica Ford din Craiova a început deja de anul trecut, deci unii clienți deja s-au primit mașina. Când o să aveți ocazia, o să vedeți că motorul este amplasat destul de jos, exact la fel ca la Puma, adică platforma e destul de joasă, mașina în sine nu este făcută să fie un SUV și atunci motorul e poziționat destul de jos în comparație cu restul mașinii. Botul mașinii este destul de înalt, adică este peste linia pantalonilor mei. Știu că eu sunt o persoană scundă, dar tot e botul destul de înalt. Și avem 3 motorizări, 4 versiuni de putere. Începem cu benzina. 1.0 EcoBoost, 3 cilindri turbo, benzină. Simplu ca bună ziua. În două versiuni de putere, 100 și 125 de cai putere. Varianta de pasager primește doar varianta de 125 de cai putere. Motor de oțel cu chiulasă din aluminiu. Au schimbat cureaua ambibată în ulei, cureaua udă cu un lanț de distribuție. 2 axe, 4 supape pe cilindru și injecție directă. Motorul acesta vine cu 2 transmisii, 6 viteze manuală sau 7 trepte dublu ambreiaj de la Getrag. Este o cutie cu ambreiaje umede folosite pe alte modele Ford, pe modele Mini, pe modele BMW și pe modele Renault. Ultimele EDC-uri cu 7 trepte sunt aceeași cutie și modelele Mini și BMW cu motor transversal cu 7 trepte automată au fix această cutie. Al doilea motor este 1.5 EcoBlue, care este DV5, același motor 1.5 diesel pe care îl folosesc cei de la Peugeot Citroën. Ba chiar scrie Peugeot Citroën pe el. Și Opel scrie, și DS cred că scrie. Am văzut siglele pe el de mai multe ori. Și dacă am ocazia să văd un diesel, vă arăt și vouă. Deci este fix același motor. Motor din aluminiu, cu distribuție pe curea ranforsată cu Kevlar, 2 axe, 4 supape pe cilindru, turbină cu geometrie variabilă, geometrie acționată electronic și injecție common rail la 200 de bari maxim. Avem 100 de cai putere între 4200 și 6000 la versiunea pe benzină, 170 Nm între 1400 și 4000 sau 180 dacă vrei overboost. Versiunea mai puternică are 125 de cai putere la 6000, 170 Nm între 1400 și 4500 și dacă vrei ai overboost până la 200 Nm. Nu avem cifre de performanță pentru motorizările astea, pentru niciuna din ele. 100 de cai putere pentru diesel la 3500, cuplu maxim 250 Nm între 2000 și 2500. Dacă ar fi să mă întrebați pe mine, eu aș alege dieselul. Personal, dar la versiunea de marfă. Dacă ar fi existat și pentru versiunea de pasageri, ar fi fost și mai ok. Eu aș fi ales dieselul oricând, la orice oră. Mai ales că pe manual are treptele mai lungi decât benzinara și nu poți avea cutie automată
pe diesel. Cel puțin în momentan. Și a patra versiune va fi cea electrică cu 136 de cai putere, versiune pe care o vom regăsi și pe Ford Puma electric. Aparent și la spaniol se întunecă de vreme, am vrut să terminăm astăzi, mai avem ceva timp și mâine, dar abia am să terminăm astăzi. Bun, asta e bancheta cu isofixuri, nu e nicio problemă, nu avem isofix în față, ceea ce înseamnă că mâine, dacă o să apuc să prind o versiune de marfă, o să vreau să văd dacă e isofix pe scaunul pasagerului din dreapta, pentru că altfel nu poți să pui nici un isofix pe versiunea de marfuri, poți să pui scaun de copii deloc. Și bine că mi-am adus aminte, versiunea asta vine cu 6 airbag-uri, 2 față, 2 laterale, 2 cortine, pe când versiunea de marfă vine doar cu 2 airbag-uri față pac-pac. Ei, la versiunea de marfă o să poți să pui și un double cab și să ai locuri și în spate, dar mai mici un pic, double cab ca la pick-up-uri. Ei bine, nici acolo nu primește airbag-uri laterale. Asta ca să țineți minte de la mine. Bun. Isofixurile, loc pentru centură dacă vrei să rabatezi bancheta. Pe aici pui centura, pentru bine așa, și o pui. Dar e ok să și ridici bancheta după aceea dacă vrei să o pui în poziția sa normală. Acum, pe dedesubt nu mai ai ce să mai faci, adică nu se mai întinde niciun fel bancheta, asta este. Dar uite, se mărește volumul și într-adevăr n-ai podea plană, pentru că oricum podeaua mașinii este foarte joasă, neavând alt spațiu sub și roata de rezervă fiind tot așa, sub podeaua mașinii, e destul de joasă și atunci n-ai de ce să ai podea plană când rabatezi bancheta. Deci așa se rabatează bancheta. Am arătat mai devreme fața de ușă, dar n-am arătat buzunarul. Destul de mare, încăpător, mai aici un spațiu secret și un suport de pahar. Ceea ce e ok, pentru că mai avem 2 și pe consolă. Plus aici încă un spațiu de depozitare mai micuț. Deci astea sunt fețele de uși. Hai la interior. Acestea sunt scaunele de pe titanium cu airbag-ul lateral. Se reglează manual, evident, cu rotiță la spătar și rotiță pentru lombar. Se vede aici, cred că se vede destul de ok. Cam așa arată tapiseria. Despre scaune și cum stai în ele o să povestesc la proba de condus, că deja am făcut-o și am zis și nu vreau să mă mai repet. Însă ce trebuie să țineți minte, dacă ții versiunea Active, primești altă tapiserie. Ford o numește Soft Technical Fabric. Și are 2 avantaje. 1. Nu se împute dacă te așezi cu hainele UDP această tapiserie și 2. Iarna, dacă te urci în ea, nu este rece. Nu este rece. Efectiv, dacă pui mâna pe ea sau pui fundul pe ea, nu este rece. Bravo, mă! Dacă voi ziceți că ați reușit să o faceți, foarte bine. Tetierele sunt subțiri, n-am avut neapărat o problemă cu ele. O să vorbim la condus despre scaune. Rotița asta de lombar merge ușor, asta merge un pic mai greu. Dar pe partea cealaltă nu mai ai lombar, deci singurul lombar pe care l-ai este la șofer. Aceasta este aceeași versiune manuală a noastră și nu poți să deschizi capota dacă nu ai ușa deschisă. Comenzile pentru lumini sunt Ford 100%, inclusiv înălțimea o poți regla așa, ceea ce mi se pare foarte amuzant. Zici că se întărește sfârcul. Pac, e frig afară. Pac, s-a întărit sfârcul. Pac, ceață și luminositate tablou de bord digital full în standard. Ford 100%, la fel ca și volanul. Vă arăt consumul de acum și distanța pe care am parcurs-o și viteza medie, pentru că urmează să dau drumul la motor, să pornesc căldura, să filmez interiorul și am nevoie de motorul pornit și o să crească consumul, așa că vi-l arăt de acum. 6,7 față de când am urcat în munți, am mai scăzut puțin pentru că am mai coborât din munți. Here's Johnny, adică volanul. Volan nu foarte gros, cu decupaje, se ține bine în mână, e moale, pielea este cea care poate să absoarbă grăsimi sau creme fără să fie afectat. La Ford este simplu, avem aici comenzile audio și telefon, aici pilot, aici avem meniurile sau meniul tabloului de bord digital. Îmi pare rău că nu mai avem lane assist-ul de aici, dar îl poți dezactiva de aici. L-au pus de aici aici, nu e nicio problemă dacă este acolo, important este să fie și este reglabil, da, pe înălțime și pe adâncime. Acum, în mod normal, ar fi urmat materialele, dar în afară de partea asta textilă, toate sunt tari. Știi? Na. Cam asta e construcția, tragi de ea. Na. Pentru cine
zice că nu sunt făcute. Ok? Na, nu prea se mișcă. Poate le-au făcut pe astea de Germania mai solide decât ale noastre. Acum hai să trecem la spații de depozitare și aici avem o pâine de mâncat că-s multe. Bun, un spațiu de depozitare mare, tare, frumos, în bord. Aici unde am pus eu cheia și căștile mele Apple pentru telefoanele cu Android, că au USB-C. Mai avem aici un spațiu de depozitare. Să nu credeți că nu avem sus, pentru că avem și sus spațiu de depozitare, aici unde soarele intră mai rar. Am terminat cu susul, hai cu torpedoul. Una bucată torpedou amortizat și aici este pâlnia pentru benzină, Easy Fuel. Nu este capitonat, nici nu aveam pretenția să fie, nici nu este iluminat, dar este amortizat. Puteau să nu-l facă amortizat, dar uite că l-au făcut. Buzunarele ușilor le-ați văzut. Aici mai avem hopa Penelopa, wireless charging. Wireless charging cu ventilator, da? Ca nu cumva să-ți frigă telefonul, așa cum se întâmpla la primele wireless charging-uri. Un spațiu de depozitare aici în care poți să pui cheia, spre exemplu. Aici poți să pui căștile, spre exemplu, 3 suporturi de pahare, cei de, da, n-au bază cauciucată, dar o doză mică și 2 mari. Și aici un spațiu de depozitare în locul cotierei, cu locul unde pui cheia dacă nu-ți recunoaște mașina cheia. Eu zic că sunt suficiente. Voi ce ziceți? Mai avea unde să mai pună și alte spații de depozitare? Hai să vorbim despre ergonomie. Centurile de siguranță nu sunt reglabile pe înălțime. Nu am simțit încă nevoia. Probabil dacă mai fac niște kilometri s-ar putea să simt, s-ar putea să nu. Momentan a fost ok. Apoi, mâner la șofer, la pasager și în spate. Spațiul de depozitare l-ați văzut. Parasolarul este absolut imens, pentru că ai parbriz absolut imens și atunci când vine soarele, n-ai lumină. Îmi pare rău că nu avem lumină. Ia să vedem în dreapta. Avem lumină? N-avem. Și nici nu se extinde. Dacă mi-aduc aminte când m-am dus la Craiova să văd mașina, da, nu se extinde, dar e foarte mare, e foarte util. Ok. Aici avem 2 microfoane, da, pentru Bluetooth, pentru că poți să vorbești cu mașinuța. Lumina interioară, tot cu bec normal, doar la versiunea de marfă avem LED la locul de marfă. Da, oglinda tradițională este electrocromă, la cea de marfă, ghiși ce? N-ai oglindă, pentru că n-ai geam în spate. Aici ai un suport pentru suportul de telefon, ca să nu mai strici gurile de ventilație sau să nu mai pui ventuze în parbriz. Ai suport pentru telefon. Butonul de start, calm screen-ul, meniul climatizării, dezaburire, parcare și sistem de asistență. O să intrăm în pâine când vorbim despre ecran. Aici avem butonul de volum, gurile de ventilație, wireless charging, USB-A, USB-C. În spate avem doar C-uri, priză de 12V. Îmi place că Ford pune și A și C. Apropo, am mai găsit un spațiu de depozitare. Am uitat de el, mi-am pus și eu la valiera mai devreme aici. Deci încă un spațiu de depozitare aici, dacă ai nevoie să pui ceva. Schimbătorul, frâna de mână este de mână, nu-i de parcare, adică nu e electrică. Nu mă deranjează, din nou. Reduce costurile de operare, de reparație, de mentenanță, cum vreți voi să spuneți. Cam atât cu ergonomia. Mai e ceva de spus. Comenzile pentru geamuri și oglinzi sunt puse cât se poate de normal. La mâner ajungi ușor. Nu găsesc, din punct de vedere ergonomic, decât lipsa butoanelor pentru climatizare fizice. Toate sunt integrate în ecran, ceea ce înseamnă că mașina, indiferent de cât de cheală este, vine cu climatizare automată. Bine, mă, bine. Oricum vine și cu tablou de bord digital și cu Sync 4, nu e asta o problemă. Deci, din punctul ăsta de vedere, toate vor arăta cam la fel. Acesta este tabloul de bord, full digital, mă rog, mai puțin temperatura și combustibilul, dar avem în stânga jos kilometrajul, în dreapta jos range-ul, start-stop-ul, temperatura jos, turometrul este doar o dungă și pe măsură ce o turezi apare și turația, nu poți să vezi turația exactă a mașinii, decât așa orientativ și așa nu prea ai nevoie. Și dacă vedeți vitezometrul ăsta rotund așa, e bine, trebuie să-l căutați prin setări, pentru că e ascuns undeva și o să vă arăt eu exact unde. Dacă dai de săgeată în jos,
va apare My View. My View este configurabil. Navigație, computer de bord 1, computer de bord 2, consum de carburant, presiune anvelope și așa mai departe. Dacă apeși pe butonul de meniu, te duce la meniu, evident. My View e ce v-am arătat mai devreme și tu poți să îl configurezi sau să intri în fiecare meniu separat de aici dacă simți nevoia. Apoi, date despre deplasare sau consum, cele două tripuri de bord, informații stare și avem informații motor, start-stop, centuri de siguranță și pericole locale. La motor îți arată ore de motor și ore de relanti. Ralanti e scris corect gramatical, durata de viață a uleiului, cât a mai rămas, auto start stop, acestea sunt celelalte setări pe care le-ați văzut înșiruite în acea listă. Întreținerea vehiculului, durata de viață și presiune anvelope, computer de bord, poți selecta, de exemplu, la computer de bord 1, poți selecta vizualizarea, adică în loc să-ți apară 4 informații, poți să apară 3, 2, 1 sau 4, dar în altă ordine. Oricum sunt 5 din care poți selecta, dar 4 rămân maxim pe ecran. Audio, telefon, navigație, setări și la navigație poți să ai aici, spre exemplu, da, My Home, Previous Destinations, dacă folosești navigația mașinii, ceea ce bănuiesc eu că nu multă lume va folosi, având Apple CarPlay și Android Auto. Vizualizare clasică, vitezometru rotund sau vitezometru digital. Și la digital arată cam așa, doar că trebuie să ies eu din setări. Așa arată, simplu ca bună ziua. Mie îmi place rotund. Hai să vedem și Apple CarPlay. Ia uite-l, Apple CarPlay frumos. Aici culorile sunt bune și răspunde brici. A mers bine Apple CarPlay, a mers bine Android Auto, a mers bine Google Maps, au mers bine toate. Au mers toate bine. Am uitat să zic la ergonomie de cotieră. Avem cotiera asta tip avion. Cu mai multe trepte. Ceea ce e interesant. Și asta e ultima treaptă, să poți să o dai peste cap. Bă, dacă ești șoferul, ai cotieră, dacă nu, nu. Și acum am ajuns în spate. Scaunul este dat la maximum în spate. Dar scaunul nu e foarte gros, ca să-i mai permită mașinii să aibă spațiu la picioare. Deci ai spațiu la picioare și dacă ai fi mai înalt, cred că ai avea. Că mai ai decupajul ăsta aici și poți să te mai împingi în scaun, vezi? Poți să te împingi mult. E doar husa scaunului, să spunem așa, care îți dă falsa impresie că n-ai putea să mai să te împingi în scaun. Și un lucru foarte interesant, ai foarte mult loc să-ți bagi picioarele sub scaun. Foarte mult loc. Așa arată buzunarele în spate, mici. Ar fi fost ok dacă erau un pic mai mari. Am apăsat eu pe butonul, da, pe butonul de geamuri, ca să nu mai pot să deschid geamurile singur. Plasele, USB-C-urile cu fast charger, recomand. Mi-au plăcut, mi s-a încărcat telefonul destul de repede. Mâner și cârlig. Mi-am atârnat eu geaca în timpul probei de condus, lumina interioară, mâner, cârlig și spațiu la cap. Deci n-ai cum să te plângi de spațiu la cap. Nu există, doesn't exist probleme cu spațiul la cap. Ai un pic de tunel de transmisie, n-ai cotieră în spate, dar neavând cotieră în spate, scaunul central este foarte moale. Și pot sta 5 persoane mai confortabil în spate decât în multe alte mașini. Nu e foarte întuneric, dar o să încerc să vă arăt cum bat farurile. Fază scurtă, fază lungă. Nu mai am timp, nu mă mai lasă, trebuie mașinile duse de aici și nu putem să mergem și noaptea cu ele. Deci, din punctul ăsta de vedere, trebuie să ne mulțumim cu farurile astea. Așa, la prima vedere, par niște halogene normale, nu par chioare, dar nici extraordinare. Nu știu ce să zic. Eu zic că pot face față. Există și jante pe 16 cu anvelope Hankook Ventus Prime și astea sunt jantele de 17 de pe Active. Jantele de bază sunt 15 din oțel. Aici intercalăm cu portbagajul la cealaltă. Da? Ok. Într-adevăr, pe versiunea de marfă scrie curier și tranzit, dar pe când la aia nu scrie. Și asta se deschide exact ca o dubiță. Și îți arată aici. Dacă ești încuiat deodată în mașină, așa descui mașina din spate. Așa deschizi și aici și intri în spate. Spațiu până la 2,9 metri cubi
și ne-au pus ei aici o greutate ca să vedem cum merge mașina încărcată aproape. Și pentru că ușile se deschid la 180 de grade, trebuie să faci așa, ca să le deschizi de tot la 180 de grade. Și aparent la panel van avem doar ușă pe partea cealaltă. Nu știu dacă poți să ai ușă opțională pe cealaltă parte, adică pe stânga, nu cred. Acum suntem în Transit Courier, varianta diesel, cutie manuală. Am fost la o plimbare și cu el să vedem cum merge. Merge similar, îmi place motorul, are cuplu, deși are doar 100 de cai putere. Avem greutatea în spate, nu s-a chinuit mașina cu ea. Eu zic că puteau să pună motorul ăsta și pe versiunea de pasager și era o alegere reușită. Acum, na, e alegerea producătorului. La interior, versiunea asta de marfă nu diferă foarte mult de cea de pasageri și asta a fost o surpriză plăcută. Scaunele sunt aceleași, volanul este același, materialele sunt aceleași. Singurele 3 diferențe pe care le-am găsit: 1. Ai cuier aici, deci avem 4 diferențe. Ai cuier aici să spui hainele, nu ai mâner ca la versiunea de pasager, nu ai oglindă, evident că n-ai la ce să te uiți. În spate ai camera de marșarier și nu ai decât 4 boxe, 2 pe o parte, 2 pe o parte și cam atât. În rest, mașina este identică și se conduce identic. Bun, hai să vedem cum se conduce curierul în variantă de pasageri cu cutie manuală, benzină, singura motorizare disponibilă și am intrat într-un tunel. Repede vreau să spun că mașina are pilot automat și adaptiv și inteligent, adică se adaptează în funcție de limita de viteză. Deși am observat că spaniolii nici ei nu țin cont neapărat de toate limitele de viteză, la fel ca și noi. Adică pot să-i dau un 90 dacă limita e 80, fără nicio problemă. Prima impresie, de fapt, hai să vorbim despre poziția la volan. Înaltă, un pic mai înaltă decât Puma. Vizibilitate, după cum vedeți, ai un parbriz absolut imens. Oglindă mare, mai mare decât la alte Forduri. Că eu am mai zis în repetate rânduri că unele Forduri au oglinzi destul de mici. La asta n-ai treabă. Oglinda este exact, că trebuie cu blind spot. Nu știu dacă am zis la prezentare că avem și blind spot, care este opțional ca dotare de siguranță pe Ford Courier. Deci la vizibilitate n-ai probleme. Scaunele sunt, în opinia mea, mai mari, mai late decât la Puma și un pic mai comode. Asta e pură părere personală. Nu au susținere laterală de mașină sport, asta este clar, dar pe drumurile alea virajate unde am filmat eu mașina s-au descurcat mai mult decât decent. Dar, repet, nu sunt scaune sport în niciun caz și nu vor fi pe o astfel de mașină. Ai reglaj lombar, l-ați văzut la prezentare aici, însă chiar și în versiunea standard, să spunem așa, cu 0 reglaj lombar, tot e un pic, îl simți că e acolo, exact ca la Puma, doar că e mai puțin decât la Puma. Și atunci m-am înțeles mai bine cu scaunele astea decât m-am înțeles cu scaunele de la Puma. Dar ține și de construcția fiecăruia, că eu am picioare scurte și am la anumite mașini probleme cu șezutul. La asta n-am probleme cu șezutul. Este un șezut exact pe dimensiunile mele. Cu toate astea eu trebuie să stau destul de sus la volan, iar asta îmi dereglează mie modul cum apăs, poziția de apăsare a ambreiajului. Adică nu mai apăs așa, îl apăs de sus. Dar asta se întâmplă la multe mașini, nu numai la asta. În rest avem un volan de Puma subțire, cu decupaje exact cum trebuie să fie, nu gros cum am văzut la alți producători. Și per total, ergonomia postului de conducere e una bună. Pot să recomand unei persoane înalte să stea. Adică, uitați-vă cât mai am eu până... Eu ridic mâna la maximum și nu ating plafonul. Acum știu că vor fi mulți care o să zică: bă, cum să pui motor de 1 litru pe o mașină de genul ăsta? Dar dacă poți să pui motor de 1 litru pe Duster, nu înțeleg de ce nu poți să pui motorul de 1 litru pe asta. S-a pus motorul 1.0 EcoBoost, nu multă lume știe, s-a pus și pe Mondeo și eu tot caut unul, doar pe Mondeo ultima generație pre-facelift. Vreau să găsesc unul să-l filmez, să văd cum merge Mondeo de 1 litru. Evident că motorul ăsta a suferit modificări de-a lungul anilor, dar
a rămas principala sa caracteristică, anume elasticitatea. De la 2000 și un pic încolo, motorul este mai mult decât decent, elastic, se turează frumos, însă problema este că e prea silențios și tu nu simți când se turează și ajungi cu ea în 4000 și zici, aoleu, sunt în 4000, hai să schimb. Nu știu dacă e de la silențiozitatea motorului în sine sau pur și simplu e mașina bine antifonată, dar în treptele joase tind să turezi motorul prea mult, involuntar. Pe de o parte că ai turometrul ăsta destul de micuț aici și nu vezi neapărat turațiile cum vezi vitezometru, dar bine, v-am arătat eu cum se schimbă vitezometru, fie nu-l auzi și atunci nu ești atent și tinzi să-l turezi. Acum, la 2000 de ture la 100, de fapt are puțin peste 2000, cam la 90 ai 2000 de ture între a 6-a la acest motor. Se comportă exact cum ar trebui, că e în plaja de cuplu, e relaxat și mai și consumă puțin dacă e să ne raportăm la consumul instant. Acum ia 5, ceva, 4,8, dar suntem și în coborâre. Asta e că consumul nu e atât de concludent în zona asta pentru că avem urcare, coborâre și atunci consumul instant nu o să fie niciodată la o valoare constantă, să-i spunem așa. E instant, dar nu-i constant. Deci motorul e elastic. Într-adevăr, dacă îl ții la sub 2000 în trepte superioare, mai simți uneori vibrațiile. Acum tot așa, e în coborâre, n-ai de ce, dar dacă îl pui în sarcină puțin, simți un pic de vibrație. E un motor de turație, e un motor căruia îi place să fie turat și e normal, că acolo e în plaja lui de cuplu și de randament, să-i spunem așa. Și dacă mergi pe pilot și la un moment dat se schimbă limita de viteză și tu ai setată această funcție să se schimbe limita, să schimbe viteza în funcție de limita de viteză și motorul coboară la o turație joasă, normal că după aceea vei avea o mică problemă să accelerezi, că vei avea motorul subturat. Asta dacă ai cutia manuală, că dacă ții automată te doare la banană, că schimbă singură. Dar, per total, nu am simțit că motorul n-ar face față. Și am avut niște urcări destul de grele. Într-adevăr, uneori trebuie să aștepți să intre turbina, într-adevăr, uneori trebuie să prinzi treapta. Dar motorul în sine n-are nicio problemă, nici de putere, nici de consum, nici de cuplu. Și mă bucur că am reușit să prind varianta cu transmisie manuală. Uite acum, sub 2000, dai un pic de sarcină, se simte un pic vibrație. Și atunci îi dai a 5-a și scapi de grija asta. Și motorul are resurse, este destul de elastic. Are un pic de turbolag acolo, dar ce motor supraalimentat n-are. Sau dacă vrei îi dai a 4-a, ba chiar a 3-a, te duci în 4000 de ture și vezi, sau mă rog, acum avem 3000 și ceva. Nu se aude motorul, nu este vocal. Uite, îi dau a 3-a la 4000, asta e 4000 și. Vi se pare că e foarte vocal? Nu. Din punctul ăsta de vedere le-a ieșit. Fiind o mașină înaltă cu o formă de cutiuță, la viteze de peste 100 de km pe oră, 110 cam așa, se simte un pic de zgomot de vânt de aici, de sus. Un pic, nu mult. Evident, dacă mergi cu 140 constant ca nebunul sau dacă ești curier și îi dai blană pe autostradă ca să duci pachetele de la EMAG dintr-o parte în alta, vei simți niște zgomot de vânt. E normal și e forma mașinii. Dar la viteze de genul ăsta, 80, 90, 100, mașina e antifonată adecvat pentru clasa din care face parte. Nu îmi dau seama cum ar fi putut să o facă și mai antifonată. Dacă sunteți persoane înalte, va trebui să stați cu spătarul drept. Eu am stat exact la fel pentru că sunt mic și am putut să-mi dau scaunul pe spate să stau confortabil. Acum depinde de construcția fiecăruia. Și încheiem aici episodul cu noul Ford Courier de la Barcelona. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Bogdan a fost la editare, de data asta am filmat singur, n-a venit Harry Potter cu mine. Și dacă vă lasă sufletul, abonați-vă la canal să facem noi 100.000 anul ăsta și să pot să vă aduc și mai multe mașini și mai multe aventuri. V-am pupat, mașini cu Luci Popa se încheie.